problema că, eu știu, vârcolelile lor, că cu Gigi ce spunea, nu credeam o iotă, n-am crezut nici o secundă. Dar ce ne interesa pe noi era, eu știu, partida asta să o câștigăm. Am avut foarte multe așteptări de la această partidă, pentru că în funcție de această partidă, eventuala victorie în această partidă, aveam și noi o anumită strategie pentru următoarele meciuri, pentru finalul acestui campionat. Ce să spun, într-adevăr, dezamăgire mare și prin faptul că, eu știu, nu putem să ne realizăm acea strategie și prin faptul că, eu știu, a fost o înfrângere nemeritată. Rezultatul mi se pare nedrept. N-aș fi vrut în niciun caz, eu știu, ca cei 30.000 de spectatori să plece cu sentimentul ăsta al înfrângerii de la stadion. Și astăzi a fost într-adevăr o seară deosebită, care din păcate s-a terminat așa trist, pentru noi, la fel ca cea de acum 40 de ani, că tot observam acel meci, acea semifinală cu Benfica și la fel ne-a creat mari deziluzii. Așa și în seara asta care a trecut. Ce să facem? Așa, echipa, vreau să spun că a jucat, a fost efectiv mult ghinion și prin modul că, eu știu, conjunctura jocului cum s-a desfășurat, primul gol, eu știu, primit în minutul 43, prima dată când a ajuns să care un nostru. Pe urmă, golul 2, după ce noi ratăm penaltul, în loc de 1-1 să facem în care. Deci totul a fost favorabil FCSB-ului. Așa cum a fost cu o etapă înainte, când au avut, într-adevăr, au jucat mai bine poate decât Rapid și au pierdut, de data asta a fost invers. Noi am jucat, am dominat FCSB-ul, dar am pierdut. Aveți vreo explicație fotbalistică pentru ce s-a întâmplat cu Andrei Ivan la lovitura de la 11 metri? Nu știu ce să spun. Sunt momente de mare încărcătură. Atunci eu n-am fost un am dat multe goluri, dar golurile mele n-au fost date nici din penalti și nici din faze fixe, din lovituri libere. Așa că n-am fost un executant, deși eram un jucător tehnic, au fost alții care, așa că bine, au mai fost sau, eu știu, la momentul ăsta al penaltului te încearcă multe sentimente, eu știu, și treci prin mai multe încercări, așa, în ceea ce privește. Și eu am pierdut două titluri de golgeteri cu ratări de penalt. Unul cu Steaua, atunci cu Ducadam, când am câștigat totuși partida respectivă și eu am dat 4 goluri, și unul cu un an înainte la un meci cu Progresul București. Când tot așa am dat 2 goluri și când am mai fost să mai dau un penalti, l-am ratat. Cu penaltiile respective aș fi avut 2 titluri de golgeteri la ora actuală. Deci e dificil când execuți penaltiul, ce ar mirat așa execuția și care a făcut-o Ivan. Dar în rest, să știți că nu e chiar așa ușor să dai pe noti și să-ți asumi responsabilitatea. Sigur, sunt atâtea episoade din istoria fotbalului nostru și din istoria fotbalului mondial care ne arată că nu e deloc ușor să execuți o astfel de lovitură și că, până la urmă, David Beckham a pățit ceva similar, pentru că nu doar că a ratat o lovitură de la 11 metri într-un moment cheie, dar ne aducem aminte când s-a dus foarte sus mingea, a alunecat, mă rog, i s-a întâmplat ceva acolo și da. Execuția a fost total ratată, așa cum i s-a întâmplat lui Andrei Ivan aseară. Credeți sau totuși Terry, că... Sau Terry în finala Champions. Chelsea cu Manchester United. Exact, John Terry, la fel. Da. Și a alunecat. Gândiți-vă că la vremea respectivă, cum să spun, câștigi o cupă europeană, o cupă campionilor europeni, pe departajare la penaltiuri, dintre care unul din ele, adversarul ți alunecă și îți facilitează, știu, câștigul.
Sunt momente și momente. S-a întâmplat, a fost, v-am spus, o conjunctură total așa favorabil pentru FCSB-ul. Dar ați pomenit de acest ghinion. O parte din acest ghinion n-a venit totuși și din partea lui Târnovanu? Și, păi da. A apărat bine, a fost inspirat. Până la meciul trecut a fost neinspirat. A ieșit prost și a megalat. Nu? Acum s-a luat revanșa într-un fel pe ceea ce s-a întâmplat aseară. Sunt meciuri și meciuri în orice caz. Întâlnirile noastre, întâlnirile între noi și ei sunt într-adevăr cu de toate, cu încărcătură tactică, fizică, de toate. Cu răsturnări de situații, da. Da, da, se joacă. Eugen Neagoia, antrenorul echipei dumneavoastră, la finalul partidei, a insistat pe această idee că Universitatea Craiova a fost dezavantajată de arbitru prin neeliminarea lui Andreea Companiu. Și n-ar mai fi apărut golul. Situația asta nici eu n-am văzut-o foarte bine. Poate că are și el partea lui de dreptate în ceea ce susține. Acum, eu știu, am zis, meciul sau ceea ce am văzut eu la partida de aseară, arbitru n-a fost așa pornit nici împotriva noastră, poate n-a fost pornit nici împotriva FCSB-ului, a încercat să fie cât de cât echidistant. Și faptul că totuși ne-a acordat două penalturi, nu știu dacă acum să ne îndreptăm, eu știu, așa, astea negative cu nici apostrofor sau reproșuri asupra lui. Nu a fost altceva, v-am spus. N-a fost seara noastră. Nu știu. Cum a fost să retrăiți alături de colegii dumneavoastră amintirile de acum 40 de ani? Noi întâlnirile oricum, de fiecare dată când ne întâlnim. E adevărat. Dar acum au fost și 30.000 de fani pe noul stadion alături de dumneavoastră. A fost o primire deosebită. Tot ceea ce ni s-a întâmplat în aseară, eu știu, cu ceea ce a făcut Petanul posibil sărbătoarea aceasta ca sponsor a Craiovei Maxime, compartimentul nostru de marketing, care practic s-a ocupat în totalitate așa de tot ce a însemnat coreografie și organizarea, și în afară de organizarea meciului, și organizarea acestei mici sărbători așa pentru noi, a fost deosebită și ne-a arătat așa iubire maximă pe care, eu știu, oamenii din Craiova au avut-o asupra noastră și ceea ce am reprezentat noi pentru fotbalul craiovean. A fost o trăit nostalgie deosebită așa pentru noi. Îți dai seama, că... emoționant. Da, vă rog. E emoționant că, eu știu, tot ce, cum le-au primit. Diseară sunteți rapidist? Nu știu, nici nu știu dacă mă uit. Sunt atât de supărat de nici nu mai vreau să mai mă uit. Mă gândesc că totuși o victorie a Rapidului v-ar ajuta. Da, dacă legi, eu știu, următoarele 4 meciuri. Deci în discuțiile, în strategia noastră sau a mea, așa cel puțin, gândurile mele, cred că dacă batem, că eu știu, în returul ăsta să fi făcut 13 puncte, minim, chiar un minim, așa să spune, de 13 puncte, puteai să ieși chiar campion. Dacă, adică, ai 3 meciuri acasă pe care, eu știu, puteai să le câștigi și să ai 9 puncte și apoi să mai scoți 4 puncte din deplasare, ceea ce însemna Rapid și cu CFR-ul. Lucruri posibile, pentru echipa noastră era posibil. Aveam posibil. Sau speranțele ăștia pe care eu mi le puneam erau îndreptățite, eu știu, având în vedere și ce mai jucați, cum juc. Nu suntem într-un moment așa în care, eu știu, nu jucăm bine și, eu știu, adversarul ne domină. Cam în toate partidele care le-am jucat, că am jucat cu Farul, că am jucat cu Rapidul, că am jucat cu Sepsi, că am jucat aseară cu
cu FCSB-ul, echipa n-a arătat rău și a fost în joc de fiecare dată. Deci puteam să putea spera pentru ceea ce gândeam acele puncte. Așa era în interiorul meu, nu mi le-am făcut publice. Dar eu am gândit treaba asta și cred eu că s-ar fi putut realiza, având în vedere cum a fost partida așa seara, pentru că dacă noi am fi învins aseară, nu era supărat cineva, nu s-ar fi supărat cineva. O ratare a participării în cupele europene i-ar fi fatală lui Eugen Neagoe, în sensul că n-ar nu, mai nu fi păstrat? Nu știu ce să spun. Domnul Mironică, nu, eu decid și sigur se va face o analiză. Patronatul, toți suntem la dispoziția patronatului. Toată lumea, tot ceea ce înseamnă echipă, club și așa mai departe. Tot ce înseamnă Universitatea Craiova, așa că nu putem să prevedem ceva, să spunem, să ce vedem. Dar în orice caz, ce spun că o neparticipare în cupe europene ar fi o dramă pentru noi, pentru ceea ce reprezentăm și ceea ce arătăm. Eu știu, ca și club, munca care se depune, marketingul și așa mai departe, grija pentru jucători și modul în care trăim așa fiecare etapă. Așa de la. Dar, eu am mai spus-o și o repet, suntem într-un moment în care avem, este un decont, este o notă de plată pe care trebuie să o plătim, pe un consum care s-a făcut într-o anumită perioadă și ce e cel mai trist că consumatorii nu sunt cu noi, știi? Și noi trebuie să suportăm acum.